înregistrări, câteva fotografii. Înțeleg că ați fost azi la Raion, la poliție, în legătură cu o vecină care vă descântă pe internet. Vecină din Da, sat, nu știu dacă chiar din același sector din sat, dar din aceeași mahala, dar sunteți consăteană. vă salut. Da, într-adevăr, am fost la inspectorul de poliție pe acolo însă și am fost și la procuratură, deoarece eu nu știam că Demenji Galina este consăteană, locuitoarea străzii Miron Costin, mă calomniază, mă învinovățește de un oarecare furt de 500 de lei de la cetățeni. Eu, dar aș intitula reportajul nostru de astăzi ca fie primul an de activitate în calitate de consilier local sau istoria unui succes cu eșec. Cum vreți, oricum nu-i reportaj, e doar un interviu. Eventual putem să adăugăm și clipurile în care ea se plânge că primăria, că consiliul și mai ales dumneavoastră nu-i dați voie să planteze copaci pe marginea drumului. De la asta a apărut supărarea, nu? Da, de la asta, dar vă zic, eu, în calitate de consilier, sunt membru al Comisiei Administrative pe lângă Consiliul Sătesc și membru al Comisiei Economico-Financiară. Deci, așa calități au toți consilierii. Și aveți un singur vot în comisie și un singur vot în consiliu. Da, desigur, dar ideea care e că această neînțelegere între Boișteanu, Veronica, vecină cu Galina Dermenji, durează de ani buni. Galina Dermenji, care mă descântă pe mine pe internet și împreună cu Maria Olar, a fost pe la Cahul, am făcut de unul 04 postări în toate, mă pomenesc pe mine și mă pomenesc nu de bine, într-adevăr. Deci, Dermenji Galina, cetățeana nemulțumită și indignată pe soartă sau supărată, amărâtă pe soartă, se plânge de ce Bâșteanu, Veronica, vecină cu dânsa peste drumul de unde locuiește ea, una sădește copaci, plantează ilegal copaci și alta îi smulge deoarece crescând poate să-i umbrească gospodărie. Dar ideea care? De merge Galina, ea deteriorează copacii aceștia de salcâm, ea îi scoate de undeva, ea dăunează natura prin aceste acțiuni. După cum știm, salcâm încă nimeni nu a vândut. Nimeni nu și-a pus întrebarea. Dar ideea care e? Că noi, membrii Comisiei Administrative, n-am putut să-i satisfacem cerința ei. Pentru că ea motivează că plantează copaci pe mal, să nu sur pe malurile. Motivează diferite feluri. Deci, chiar și dacă planta acolo niște careva tufari care nu îngrădeau și nu umbreau gospodăria acesteia, dar una la mână, dar al doilea factor, conform planului urbanistic, nu se admite în sat ca să se planteze copaci sub gardul cuiva. Adică eu, dacă, de exemplu, am vrut să plantez copaci, nu și flori, le-am plantat sub gardul meu, că nu sunt și eu mare, mare, drăgostoasă de natură, să zicem. Dar Galina Dermenji, ea nu plantează copaci din drag de a proteja, de a dezvolta natura sau mediul de a îmbunătăți, doar din răzbunare. Și de ce? Din acest motiv, eu fiind în comisie și fiind secretar al Comisiei Administrative, nu am, adică am fost împotrivă ca să-i oferim posibilitatea ea să planteze ilegal copacii. Dar Păi ce a ce, fost mai e la departe? dispoziția dumneavoastră, a membrilor de consiliu sau a membrilor de comisie, sau este o prevedere legală care, Este și o prevedere legală, conform că i-a planului zis că ați urbanistic. invocat nu știu care lege acolo. Eu, din câte știu, și modurile de administrare a drumurilor nu permit plantații pe marginea drumului, pentru că e un pericol pentru trafic. Se lovește o mașină într-un copac și omul moare pe loc. De atâta se fac șanțul din ăsta pe marginea drumului, ca omul se poate ateriza, dacă i s-a întâmplat ceva, se poate ateriza în siguranță. Nu știu dacă ați invocat asta, prevederea asta legală, că acela nu e chiar un drum național, e un drum de sat, nu? De local. Și
Da, e un drum local, dar eu nu mai țin minte ce am invocat noi acolo. Credeți-mă, nu mai țin minte, că asta durează din luna, noi de când, deci în luna iunie-iulie. Deci au fost nenumărate plângeri către Consiliu, însă primarul a decis că această plângere să fie transmisă comisiei administrative. Noi am ieșit în fața locului, suntem 7 membri în comisia aceasta. Deci pe un membru al Șapte membri, comisiei, jumătate de consiliu, cât sunteți în consiliu de tot? 11 suntem, 7 sau 11. 5. Pare mi se 7 suntem în comisie, nu greșesc. Deci Iarăși aproape tu, tot consiliu face credeți-mă. parte din comisia administrativă. Nu, dar așa este, dacă sau 5 sau așa. Nu, credeți-mă, haideți, nu fiți pe rușinea mea, dar Păi, noi toate dacă comisii. sunteți secretar comisiei, cam spre rușinea dumneavoastră că nu știți cât sunt comisiile aceia. Dar aveți scuza că sunteți în două comisii. Dar nu e asta, dar toți membrii au fost prezenți atunci. Un membru a fost intimidat până. Deci, Dimicenco Victor a fost intimidat de această galină când am fost noi la fața locului, când am ieșit, când îi lămurim, când omenește îi lămurim. Doamna Galina, iată, în așa situație și noi suntem. Deci, ea nici într-un fel, ea nu acceptă nimic tot ce ea propune, pentru că, la urmă, noi suntem săteni. Noi trebuie să cităm strada noastră unde noi locuim. Exact așa este. Este strada care are case doar pe un rând, pe un singur rând, pe o parte. Eu când ies din ogradă, văd grădina vecinii. Și nu-mi permit ca să sădesc copac, să ies eu la poartă, să stau la umbră, să sădesc copacul sub gardul vecinii mele. Nu-mi permit, pentru că așa explicăm și noi, Dumnezeu, stimată Doamnă. Nici în ruptul capului. Deci eu sunt venită făcută dublu de către Dermenji Galina și cu Maria Olar. Apropo, și Da. dumneavoastră sunteți pomenit Ei, acolo. pe mine mai Da, puțin eu mă sunt pe. afectează. Dar dumneavoastră ziceți că v-a calomniat. Haideți să vorbim despre calomnie. Ce cu acei 500 de lei despre care ea zice că i-ați fi însușit? De unde? Dacă ați văzut dumneavoastră cele videouri, acolo cu greu poți desprinde două propoziții. Da, simte doar revolta, verba femeie că e supărată, că nu o lăsați pe alții, lăsați, dar pe ea nu o lăsați pună copaci. Da. Și de unde și până unde iar s-a legat într-un fel de activitatea mea de vara aceasta, unde eu, împreună încă cu 3 persoane, grupul de inițiativă, eu am fost ca și organizatoare, împreună cu Ghidion Andrei, tot consilier în primăria Burlacu, am mers la primar cu solicitarea ca să ne ajute să renovăm, să construim acvieduct pe strada Unirii, acolo unde este casa părintească. Deci au contribuit la reparația, la renovarea acestui acvieduct 49 de gospodari. 49 de gospodari au contribuit cu suma de 1.500 de lei. Nu noi am impus, deci am convenit toți împreună la o 1.500 ședință. fiecare. Da, 1.500 toți au semnat pe foile respective, 4 exemplare. Foaia mea respectiv, pe foaia încă a 3 persoane. Banii aceștia n-au fost acumulați la mine, dar au fost acumulați de către altă persoană. Din acești bani care deci au fost acumulați, s-au procurat cisterne. Cisterne, două cisterne. Cisternele au fost aduse cu transport, au fost așezate, s-a procurat furtun, tot din banii aceștia. Noi avem cecuri, noi avem proprii, s-a procurat furtun, s-a procurat ciment, pentru că s-au clădit niște căsuțe, sau cum se numește, căsuțe de protecție a robinetelor la cisternele date. Plus aceasta s-a procurat un tub care s-a mai, adică s-a instalat acolo la izvoare. Dar, deci eu vă zic că cât au lucrat oamenii acolo și cât au pus de la dânsă și ea pe mine mă acuză, precum că eu aș fi achitat 1.000 de lei într-un caz. Mă acuză că am achitat 1.000 de lei, dar 500 eu precum i-aș fi luat, i-aș fi sustras pentru serviciile de telefon. Vă dați seama? Păi, dacă aud părinții mei din ceruri, ei îmi tai degetul mâna, pentru că eu știu că la izvor se oferă, dar nu se fură. Deși eu vă zic, ei toată ziua mi-au scris în privat, mi-au spus totul, pentru că eu nu pot vedea la dânsa, eu sunt blocată, blocată.
Dacă ești așa om cinstit, atunci de ce m-ai blocat? De ce nu îmi permiți ca eu să văd? Cum așa s-a acuz persoana? Și acestea sunt niște calumnii, niște învinuiri aduse false, intenționat, public, ca să mă denigreze pe mine. Și v-ați plâns la poliție și poliția o să investigheze cazul. Dacă ea aduce Desigur. probe, atunci poliția o să trebuie să vă învinuiască pe dumneavoastră de Dacă are sustragerea probele. banilor. Dacă nu aduce probe, va trebui ea să plătească pentru calomnie publică, pentru că au spus chestia asta pe internet și au văzut multă lume. Inclusiv eu am Desigur. putut să intru la ea și să văd acele clipuri. Și am văzut că are zeci de mii de afișeri clipul. Vă dați seama, ea și înainte m-a mai provocat pe mine cu Maria Olar, dar zic Dumnezeu cu dânsa, adică o să tratezi ea durerea asta ei sufletească. Că acolo mult i-a spus, multe, multe, pe care, iarăși la fel, spune că ea e fabricată, că poate e fabricată de mică și acum tot m-au depistat că e ceva care va neregul, eu nu știu. Dar vă spun, cu cazul, cu banii care eu nici nu i-am avut, eu nu am avut bani. Doar am avut o singură sumă care a fost transferată de către cineva din străinătate pentru sora ei. Și acești bani, eu cum i-am primit, cum i-am ridicat, exact în așa valută, i-am dat deodată la magazin de unde am procurat furtunul. Și omul poate confirma că, într-adevăr, acești bani eu acolo i-am dus. Eu alți bani n-am avut în mână, adică cash, să spun că eu am procurat iată aceasta, aceasta. Și toți cetățenii spun, și domnul dumneavoastră, ați oferit, ați dat, dar nu să luați. Aceasta nu este scris pe fața mea. Deci eu ies și astăzi, parcă nu am plâns nici de gând n-am să strig, nu am de gând să merg, să strig, să răcnesc. Doar eu am să acționez, iată, uitați-vă, cu foița și cu tocul. Apropo, eu am aici iași demersul de la noi, de la toți cetățenii care am mers cu un demers, nu știu, vede sau nu, Da. demersul, da, un demers prin care noi solicităm ca să contribuie și primăria. Primăria ne-a ajutat cu suma pentru săparea tranșei de sat de 700 de metri, de la izvor până în marginea satului. Și noi la Consiliu am aprobat această sumă. Deci toți cetățenii din Strada Unirii chiar îmi mulțumesc pentru că atâta timp n-a fost apă. Acum toate țevile plesnesc, mai ales țevile care erau din metal ruginite și acum ele de presiune mare plesnesc, presiune înaltă. Ca să mă acuzi tu pe mine de ceva care eu nu am săvârșit, asta e grav. Eu consider că e grav. O să răspundă conform legii dacă se demonstrează vina ei. Dar de ce ziceți că ați tras apa de la izvor și cu presiune mare? E de la arteziană în zona Nu. izvorului sau de Nu, la nu, nu, nu. izvor și după aceea e băgată prin pompă și se dă presiune mare? Deci sunt procurate două cisterne de volum mare. Așa. Și ele Și stau pe deci. deal și se creează presiune de la înălțimi. Am înțeles. Da. Dar presiunea acum este că noi ne gândeam ca să nu plesnească țevile cumva să oferim șansa să dăm posibilitate și la grădiniță să curgă apa. Noi și la subiectul dat lucrăm. Noi, apropo, dar vă zic, pe fața mea nu este scris ca eu să fur, ca să comit furt, Fața credeți-mă. nimănui nu scrie asta, dar după aceea faptele demonstrează lucruri diferite. Nu judecăm Eu oamenii chiar. după față, după cum arată. Eu vă spun, așa este. Pentru mine acestea sunt legi de la părinți. Și copiii știu, și copiii așa au fost educați. Și chiar pe această cale, eu îi cer ca ea să dezmintă această informație. În caz contrar, eu voi merge în judecată, în instanță, și voi merge și voi solicita și pagubă morală și dezmințirea acestor fapte. Pentru că vă zic, toți, dar absolut toți cetățenii, ei au rămas indignați. Eu nu i-am solicitat, ei singuri mă telefonau. Apropo, astăzi din străinătate îmi scriu, îmi trimit link-uri pe care eu nu-l puteam deschide și mă întreabă cine este persoana. Îmi dădeau niște detalii, ia uitați, iată e așa, iată e așa, zic, a, asta este dumneai, pentru mine aceasta, tot este jignitor. Dar sunt cunoscut așa ca cetățean, ca pe rețele socializare, într-un cerc de prieteni, de cunoștințe. Și ziceați de totalurile activității primului an de mandat de consilieră independentă în sat. Ați avut ședința anul trecut în timp de pandemie? Am avut, da, am fost respectat. Deci că au fost, ca să vă zic, în timp de pandemie, nu țin minte,
Ultima, am avut una dintre care pe 10 martie, precis știu, pe 11 s-a început perioada de pandemie. Păi pandemia și Și acum nu s-a terminat. Eu nu vă întreb de dar noi am... carantină. Cred că în timp de carantină, evident, n-ați, atunci când era lockdown-ul acela, n-a făcut nimeni ședință, dar totuși... După Noi aceea am îmi pare că am respectat... văzut niște live-uri cineva făcea. Noi, tot ea a făcut live atunci, tot ea a fost la ședință atunci. A, da? Acum a fost, nu de mult a fost, da, vă zic, nu de mult când a fost acum, nu pot să... Nu, în decembrie, tot de 11, 12 sau 12, nu știu cât am avut noi ultima ședință, credeți-mă, chiar nu duc evidența. Așa de tare s-a răzbunat că a izbit ușa violent peste partea stângă a mea, a corpului. S-au depistat vânătăi. Iarăși, ce aici sunt acțiuni huliganice. Ea se răzbună pe mine așa cum îi convine ei. Vă zic, eu am rămas atunci șocată. Și ați scris și atunci plângere? Și atunci am depus plângere și pe această cauză avem acum iarăși stabilit o ședință de judecat pentru acțiuni de huliganism. A, deci a fost amendată și au contestat, sau cum s-a ajuns la judecat? Nu, deci se va stabili acum în instanță de judecată acțiunile ei de huliganism. Oho, păi ce, huliganism din ăsta penal? S-a deschis dosar penal? Că altfel, dacă e Des... contravențional, poliția decide despre pedeapsă, nu? Contravențional ca să-i contravențional ca să fie aplicate ore de muncă de A, remunerat pentru am primărie înțeles. în A, dacă sunt localitate. pedepse din astea, atunci da, instanța decide. Dacă ar fi fost doar amendă, atunci decidea poliția. Am înțeles. Da, dar asta a fost în lanț, pentru că ea însăși în ședința de a Consiliului atunci pe mine iarăși m-a acostat, m-a învinuit pe cum că eu iau brânză, iau smântână de la Bășteanu. Acum iarăși la fel, eu vă zic, eu Dar cu cu greu am Bunșteanu tot... zici că sunteți rude, adică ce îi pasă ei, treaba ei. Nu, și chiar dacă n-ați nici pe fi, și chiar departe. dacă ați fi rude, nu e nicio problemă, nu? Dar nici pe departe nu suntem rude, sunt simplu cetățean și cu eu pe Deci toți respect, rivalitatea ei adică cu nu... vecina s-a transmis la dumneavoastră. Acum ai de-am cu dumneavoastră, se ceartă nu cu vecina. Da, vă zic, dar voi ne numește guzgan, ne numește mafia, că iar pe rotarul o să dea Ei, las că afară, o nici să... mea nu vorbeai tare de bine despre primărie o vreme, până ai ajuns acolo o consilieră, nu? Nu, apropo, nu, am vorbit eu și n-am Nu vorbit ziceai guzgani, mafiei. da? Dar criticai vehement. Nu țin eu minte, dar și mă dau un argument care era tare mare. Nu prea. Atitudinea, așa o țin minte că era critică la adresa primăriei. Dar guzgani se numește chiar că e necivilizat să dezumanizeze persoane, chiar dacă sunt persoane publice. Da, Aleși ai și vă zic poporului. că eu am rămas, eu sunt șocată despre acțiunile și comportamentul dumneiei. Să vedem ce o să zică, dar instanța despre primul caz și poliția într-al doilea caz, presupun că o să fie constatată calomnia și nu o să trimit tot în instanță decât dacă Deci o să conteste ea. eu am mers astăzi la procuratură și am mers la inspectoratul de poliție Cahul. De la inspectoratul de poliție Cahul am putut obține aceste video, pentru că eu nu le puteam obține. Dar de ce? Uitați-vă, eu cât Păi postez, poliția nimic a nu intrat pe răspund. profilul ei și a descărcat video, da? Ei le aveau deja. Ei le aveau De deja. ce? Deci Te-ai plâns de-a ta la telefon? Poftim? Te-ai plâns inițial la telefon sau de ce s-a interesat poliția de acele Nu. clipuri? Nu, să vede că cineva lor le-a spus, că eu vă zic, eu sunt Ai fost privată destul de chiar și la populare poliție. și a intrat în atenția poliției, am înțeles. Da, eu adică nu că m-aș lăuda, dar iată, cam așa a fost la mine primul an de consilier, de mandat de consilier. Și al Și al doilea doilea l-am an început. începe tot așa, în forță. Nu cred, eu cred că, apropo, eu am un sector de străzi, cetățenii care port responsabilitatea de menținerea curățenii, de... Mai avem un grup de cetățeni care chiar necesită să fie ajutați și mă implic la maxim să ajutăm cum putem persoanele care nu pot, nu reușesc, să le aducem și apă și lor. Noi suntem, de ce suntem consilieri, de ce suntem aleși poporului? Ca să-i ajutăm, ca să pătrundem în esență. Plus Da. aceasta sunt... Sunteți plătiți pentru asta, că vă plângeați anul trecut, că o să vă plătească la sfârșit de an, indemnizații. Da, adică aceasta este... La sfârșit de an vi s-a plătit odată în an pentru toată Da. munca? Da. Cât? 200-300 de lei pentru ședință?
250 la noi Toți este 50 de exact. lei pentru ședință. Da. Și cât a fost venitul dumneavoastră de anul trecut, din asta? Că mai aveți și pensie. Să mai divulg și așa ceva? Asta e obligator, că e plătit din bani publici. De pensie puteți să nu ne spuneți, dar de Și onorariu pensiile câte de aveau? consilieră sunteți obligată să ne spuneți. Și trebuie să fie afișat și pe Posibil la de vizierul tot. Deci primăriei. n-a fost... Eu sunt... Deci eu, apropo, mie, nu mi este rușine pentru contribuția care am, pentru că eu am muncit pentru acești... Și la ședință am fost activă. Adică pentru 6 ședințe, 5 a fost anul acesta, 6 și una în anul trecut, de cum s-a început mandatul, pentru 6 ședințe. În Așa, dacă 2019. eu nu greșesc. Ca anul acesta deja e 21. Da, adică eu vorbesc despre 2019, a fost o Prima ședință, ședință, da. da, decembrie, și 2020 au fost 5 ședințe. Deci consideră ca ședință doar aceea în plen de Da, Consiliu, 250 de da, lei pentru o ședință. Ședințele de da. comisii, ieșirile în teritoriu, nu socot și nu-ți plătesc. Am Nu, înțeles. nu, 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 Am nu. înțeles. Și noi am mers, noi am respectat-o, vă zic, noi am respectat tot, am mers, am mers la fața locului. Vă spuneam pe Victor Timicencu, până într-atât l-a intimidat băiatul, că el a depus mandatul și a plecat. Zice că bine, eu am, dar un băiat, vă zic, cu inițiativă, Dar a și muncit Andrei și la... Ghidimon zicea că depune mandat. S-a răzgândit? Dumnealui, eu călcat peste suflet, într-adevăr, că... Nu merită dumnealui să fie înjosit. El era înjosit de o altă consilieră, de către Lilică Elena. Dar dumnealui le-a analizat și cred că nu-i persoana Un care sat să... atât de departe de centrul intrigilor, un consiliu atât de mic și atâtea conflicte, asta e greu de înțeles. Și eu vă zic, eu cu mare drag am mers. Deci eu tot eu sunt acuzată de către Dimitrie Galina, precum că eu aș fi amăgit 50 de cetățeni care m-au votat, care le-am luat actele. Vă zic, sunt acuzații grave, care eu nu le-am mai tras atenția, zic, Dumnezeu cu dânsa. Altădată sau tot acum în intervențiile de săptămâna asta? Când a fost cu olarul data de 29 decembrie, Oho. na, acolo sunt numite și cuvinte injurioase, lepădătură, și vă zic, eu am rămas șocată. Asta e alt articol din Mafia. codul contravențional. Pare că 69 și 70. Injurie și Da. calomnie. Bun, dacă se demonstrează, să răspundă și să învețe minte. Dacă vrea să repete, o să ajungă și să lucreze în folosul comunității. Ce aveți de lucru la primărie în folosul comunității? Să rânească zăpada sau nu nins? Puțin onis, da, avem de curățat și cu vietele, primarul spune că vrea să demoleze un liceu, este de lucru. Aveți eu acela care l-ați filmat lângă biserică? Da, este altul pus, adică au făcut liceu în incinta primăriei. Veceu. Liceu, da, în incinta. Și asta e pamlica. Da, n-am văzut poze, n-ați apărut la știri, nu s-o scoate. Bun, mulțumesc pentru relatare, vă doresc succes și în anul curent. Mulțumesc!